Manu Barbecue este un restaurant takeaway specializat pe grătar. Când a deschis în Ploiești, orașul meu a fost un succes răsunător. Mi s-a întâmplat destul de des ca să stau la coadă pentru a cumpăra un pui la jar. Cheia succesului lui Manu Barbecue a fost gustul de fum al grătarului perfect. Dacă aveai chef să mănânci un grătar perfect, comandai de la Manu Barbecue. Cred totuși că au trecut 2 ani de când am comandat ultima dată de la Manu Barbecue și atunci a fost de la Manu Fish Barbecue. Nu prea am fost încântat de gustul și prețul peștelui cumpărat. Între timp, la Manu Barbecue poți comanda ciorbe. De când au introdus pește și ciorbe, parcă grătarul nu mai este la fel de bun. Încă bun, dar ceva s-a întâmplat cu percepția mea asupra lor. Au încetat să fie localul cu cel mai bun pui la jar. Ești pe Salesman Pride și azi discutăm despre legea contracției, a doua lege imobilă a marketingului, așa cum au fost definite de Al Ries și Laura Ries. A doua lege a brandingului este că un brand devine mai puternic atunci când îi restringi focusul. Noriel și Jumbo. Care brand este mai puternic când vorbim despre jucării? Jumbo sau Noriel? Răspunsul este Noriel, pentru că Jumbo vinde tot felul de chestii pentru casă și bucătărie pe lângă jucării, în timp ce Noriel este paradisul jucăriilor. Pașii pentru întărirea unui brand prin contracție sunt următorii. 1. Îngustează focusul. Alege o singură categorie de produse și servicii pe care să le vinzi. 2. Fă-ți un stoc în adâncime. Noriel are mai multe jucării în magazin decât orice alt magazin din România. 3. Cumpără ieftin. Când ești numărul 1, atunci cumperi mai ieftin decât supermarketurile. 4. Vinde ieftin. Pentru că ai cumpărat ieftin și operezi mai simplu decât concurenții tăi diversificați, îți poți permite să vinzi mai ieftin decât ei și să faci profit mai mare decât ei. 5. Domină categoria. Dacă ți-ai restrâns focusul, este pentru că vrei să fii numărul 1 în ceea ce vrei să faci. Adică să ai cea mai mare cotă de piață. De asta ai făcut tot ce ai făcut pentru dominație. Fii ca Starbucks între cafenele, fii ca Subway între sandvișuri, fii ca Nvidia între fabricanții de plăci grafice, fii ca Gillette între fabricanții de aparate de rasă. Diversificarea nu este prietena ta. Dacă vrei să afli care sunt toate legile imobile ale brandingului, ești la locul potrivit. Abonează-te la Salesman Pride și dă click și pe clopoțel ca să nu pierzi niciun episod în viitor. La revedere!